să se bucure de fericirea Sfinților în Împărăția Regii Creștini. Răscumpărătorul meu trăiește și în ziua cea din urmă din pământ voi învia. Și cu ochii mei îl voi vedea pe Dumnezeu Mântuitorul meu. Eu însumi voi vedea și nu altul, și ochii mei îl vor privi. Este speranța care se află în adâncul inimii mele. Și cu ochii mei îl voi vedea pe Dumnezeu Mântuitorul meu. Doamne, îndură-te de ei. Hristoase, îndură-te de ei. Doamne, îndură-te de ei. Tatăl nostru, care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, și ne mântuiește de cel rău. bucură-te, Marie, Cea plină de har, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei, și binecuvântat este rodul trupului tău, Iisus. Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoșii, acum și în ceasul morții noastre. Amin. să ne rugăm. Dumnezeule Tată Atotputernic, noi credem și mărturisim că Fiul Tău a murit și a înviat. Te rugăm pentru frații și surorile noastre, care în această credință au plecat dintre noi murind în Hristos, să se bucure de înviere împreună cu Hristos, care viețuiește și domnește în vecii vecilor. Amin. Odihna cea veșnică, Doamne, Și lumina cea fără de sfârșit să ne strălucească. să se odihnească în pace. Amin. Vom intra în cimitir cu partea despre istorie. La sfârșit, ce ne facem de la cimitir, toți sunt așteptați aici în curtea bisericii, s-a pregătit o pomană pentru toți răposații pe care îi conducem acum la locul de odihnă în cimitirul nou.
dreapta lui Dumnezeu. Domnul îndurarea ta și noaptea cântarea lui mă însoțește ca o rugăciune către Dumnezeul vieții mele. Am găsit-o! Doamne, îndură-te de ei! Doamne, îndură-te de ei! Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințește-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ.